De foc. Dragul meu, vrei tu să ajungi în iazul de foc? Gândește-te că locul acela este pentru totdeauna. Aici pe pământ, într-o zi, noi o să murim, chiar dacă o să trăim până la 100 de ani. Lumea aceasta în care noi suntem a existat și înainte ca să venim noi, adică eu și tu. Și lumea aceasta va mai exista până vine sfârșitul lumii, dar lumea aceasta va mai exista chiar dacă eu și tu plec din lumea aceasta. Și chiar dacă eu trăiesc 100 de ani, lumea va continua să meargă mai departe până va veni sfârșitul lumii. Dar, dragul meu, am vrut să spun cu aceasta că viața ta, viața mea și viața lumii întregi într-o zi se gata. Dar urmează veșnicia. Urmează veșnicia. Te-ai pregătit tu pentru veșnicie? Te-ai pregătit tu pentru rai? Știi tu ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Că în rai nimic întinat și spurcat nu va intra acolo. Nimeni care trăiește în spurcășune și în minciună, și numai cei care sunt scriși în cartea vieții, în cartea mielului. Dacă tu trăiești în spurcăciune și în minciună și trăiești în păcat, tu nu poți să intri în rai, dragul meu. Ce e de făcut? Ce este de făcut? Întoarce-te din toată inima la Dumnezeu. Renunță la tot ce Biblia spune că e păcat. Și ferește-te de tot ce ți se pare că e rău. Și dacă ai auzit ceva că este păcat și spune cineva că este păcat din cuvântul lui Dumnezeu, ia în serios, dragul meu. Dacă cineva îți spune, măi omule, să minți e păcat, e, atunci tu ai auzit că e păcat să minți, nu mai minți. Dacă cineva spune, măi omule, e păcat să furi, Dumnezeu condamnă, nu mai furi. Dacă cineva spune, e păcat să fumezi, e păcat să consumi alcool, e păcat să te droghezi, e păcat să te prostituezi, e păcat, nu le mai faci. Dumnezeu să vă binecuvinteze.